Raluca. Gaguca. Gaguca. Din Cluj. Din Cluj. Cluj. Trage în sus. Oh my god. Ce drăguț. Wow. Ce drăguț. Clau. Mulțumesc! Vai de capul meu, a reținut ce vreau să-mi fac. E o cameră cu un diamant în obiectiv, cu trandafiri în spate. Da, am spus într-un video? Nu știu. Da. A spus? Da. Dumitru Daria din Mogoșoaia. Și din partea ta. Wow. Credem. Da. Iar pe asta scrie Clau. Bineînțeles, Clau, Mulțumesc. cu all the way. Pe asta scrie tequila. Hai să deschidem. Ha! Ha! Mai este? Ară după. Ha! Pare rău, Cuc. Pare rău. Nici eu n-am avut data trecută. A avut doar Clau. Ce-i asta? Nici măcar nu știi cum să-l folosești, nu mediți. Ce-i asta? Nu cred. Nu cred că e chestie de... Nu cred. E chestie. Deci îți dai seama cât disper o să le dau profesorilor? Al meu este Nu un pui. cred. Al meu este un pui și E un uite ce culoare are. pește. E un pui. E un E pește. pui. E pește. E pui, da. E pește. Mamă, e pește. Eu îl văd E pui. pește. E E puiește. pește. Simotanul meu. Băi, cât de drăguț e. Ai o pisică foarte frumoasă. Mulțumesc. Ai greșit numele, crede-mă că e pentru tine. Uite, uite, e cu... Uite. Simo! Pentru Simo what the fuck? și pentru Mona. Nu! Nu! Tot timpul mi-am dorit o fantomă sclipicioasă pe perete. E de la Peter Langhila, pardon, Peter Timea... Pe bune, e Peter. Peter Timea Și Maria. ce fac cu asta când Cum se te cade? cheme Peter? Peter. Cum pronunți în română? Peter. Din Cluj. Ok. Oh my god, oh my god, oh my god. Asta este căciula pe care mi-au furat-o la competiția liceelor. Un nenorocit mi-a furat căciula și o adorăm. Și ceva înăuntru. Sper să fie căciula. Vreți? Mai punem la numărătoare, vă rog. Asta e o cameră. Care este? Tu ce crezi că este? Vai, dar nu mă așteptam. Că este Nu buțar. cred. Nu cred pe bune. Asta nu cred că e. N-are cum să fie. Nu, deci dacă e, mă spun tu. N-are cum să fie, n-avea cum. Asta sigur Ai nu sunt e. șanse 1% să fie prețară. Vai de capul meu, deci nu mă așteptam la așa ceva. Tania Gianina din Brăila. Asta e genială, deci ne-a dat, adică lui Clau i-a dat numărul ei. Măr. Măr. Te rog, notează. 07. 07. E greu. Doare mâna, am să zic așa. Nu fi trist. O să mai vină momentul, o să găsești tu persoana O să potrivită. găsești tu fana care să te merite la asta. Da. A, să găsești tu. Băgat. O mică atenție, să știi că ai ceva de scos. Are 4 foi, l-am pus bine. We love you. Ce drăguț. Stai. Aici este un cadou pentru efortul tău. Băi, ce drăguț. Un mare nimic. Ah! Da, chiar nu mă așteptam, jur că nu mă așteptam la brățare niciodată. Știm că nici tu nu poți să fluturi un steag, așa că... că am zis eu că nu știu să... Am zis că nu știu să fluturi un steag, că aici la... că am știut să fluturăm un steag. Ok, Manciu Alexandra din Târgoviște, dați observa că până acum nu ne-am încurcat cu numele lor deloc, cred. Prezint un poster. Prezint bine că e al meu. Harry! Da, Cristi, da. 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 Mi-a Maria Teodora. Din Hunedoara. Clau. Mulțumesc!